Fumul care s-a ridicat deasupra comunei Hârsești din Argeș a fost văzut de câțiva copii care erau la scăldat, care au ieșit imediat din apă, au pus mâna pe telefoane și au sunat la învățătoare și la 112. Uitați, doamna, a luat pe aici foc, pompierii, desfac, fac. Eu eram la gârlă jos și imediat am auzit, m-a sunat Mihai, bă, veniți repede, că au luat foc. Mai multe echipaje de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență din Argeș și voluntari din zonă au ajuns la acest incendiu. Intervenția rapidă în urma alertei copiilor a făcut ca focul să nu se extindă și la locuințele învecinate. Forțele de intervenție ajunse la eveniment au constatat că flăcările violente se manifestau generalizat la o anexă gospodărească. Echipajul medical prezent la eveniment a identificat și o victimă de sex feminin care prezenta arsuri la nivelul feței și al mâinilor. În urma evaluării medicale, persoana a refuzat transportul la spital. Focul, spun pompierii, a pornit de la un scurt circuit electric.